with your phone in your hands and you're hurt. You tell me that you feel like you lost me when he came. M-am gândit și eu, băi, a 4, da? Mă mai pot să mai oară motorul în afară. Ne e mirare dacă am plecat pe a 3-a. Da. Asta porc prălit, să-mi bag pula. Da. Am pus echilul ăsta pe față. Pe tărți. Ce-o pus asta de mâncare acolo? Petarde? Care parfum oricum. Iau și iese, și asta e cum o întoarce și. Văd la mine niște de cu motorul rece, bă, și-o calculeac. Ce pula mea vrea asta? Nu știu. Ies un fumalou în spate. Ce te mai bine faci o pistă? N-am prins-o ca să o dau. Mi-am dat-o eu. Vezi? Ăsta e